știu că ai ceva mai special pentru noi, un proiect special. Da, vreau să vă prezint o pompă nouă în gama noastră, o pompă despre care un tip de pompă, de fapt, despre care poate multă lume nu știe din prisma prețului. Înainte erau destul de scumpe, costisitoare, da. Și vorbim de o pompă cu convertizor. Pentru cei care nu știu ce este o pompă cu convertizor, este o pompă care menține presiunea constantă în instalație, indiferent de câți consumatori pornești în casă. Dar trebuie să ne încadrăm totuși în limitele pe care acea pompă le poate produce. Repet, vorbind de înălțimea de pompare, debitul și acea curbă, acel grafic despre care vorbeam mai devreme. Super! Păi atunci îi lăsăm pe colegii noștri să pregătească din nou platoul și revenim în câteva momente. Așa cum vă promiteam înainte de pauză, am revenit cu proiectul special al lui Andrei. Ok, ce ne poți spune despre această nouă pompă? Cristina, este acea pompă cu convertizor despre care vă vorbeam mai devreme. O pompă compactă, este de fapt un hidrofor. Așa îl și regăsiți la noi pe site. Este un hidrofor. De ce este un hidrofor? Pentru că înăuntru are atât motorul, pompa în sine, are și un mic vas de expansiune pentru eliminarea efectului de ciocan din instalație, cât și panoul de comandă. Efectul de ciocan fiind acel boom care se simte pe instalație, pe țevi, mai precis, atunci când închizi circuitul. Exact, sau când pompele clasice pornesc sau se opresc. O pompă clasică întotdeauna va porni brusc, va crea un șoc și se va închide la fel de brusc. Această pompă are soft start și soft stop, eliminând astfel efectul de ciocan din instalație. Dar pentru o protecție suplimentară, în cazul în care ai o mașină de spălat, trage apă instantaneu, se oprește brusc, are și un mic vas de expansiune pentru a elimina acest inconvenient. Este compactă, arată foarte bine, poate fi folosită atât ca și pompă în regim de hidrofor, cât și pompă booster. Poate fi conectată la rețeaua de apă curentă și îți mărește presiunea din instalația casei. Are valvă de sens deja integrată. Din nou, nu ai nevoie de componente suplimentare, poate doar un robinet pe aspirație, unul pe refloare, depinde cum ai tu instalația furnizată. Are un debit maxim de 7000 de litri pe oră, asta înseamnă undeva la 116-115 litri pe minut și o înălțime maximă de pompare de 48 de metri și un motor de doar 750 de W. Dar fiind pompă cu convertizor, acești 750 de W vor fi consumați la turație maximă. Cu cât pompa funcționează mai încet, ea va consuma și mai puțină energie. Automat ai și o economie de energie la factura de curent. Bun, care este cel mai mare avantaj al ei? Cel mai mare avantaj al ei este că poate să mențină presiunea constantă în instalație. Aceste tipuri de pompe erau destul de costisitoare acum câțiva ani de zile, dar au devenit mult mai accesibile. Sunt foarte mulți producători pe piață în momentul acesta și poți scăpa foarte ușor de acel efect, nu știu, mai ții minte reclama aia cu doamna care făcea duș și era soțul care venea la bucătărie, dădea drumul la robinet, îl închidea și ea venea. Da, și se frigea și... Acea diferență de presiune la robinet nu va mai exista cu o pompă de genul acesta. Dacă presiunea în vasul de expansiune la o instalație clasică scade și pompa este supradimensionată, cred că știți cu toții acel efect, dai drumul la robinet, apa vine tare, se oprește, vine tare, se oprește. Din nou, această pompă îți va menține presiunea constantă în instalație. Este genul de pompă care se utilizează bine la o scară mult mai mare, dar același gen de pompă se utilizează și în cazul celor care furnizează apă la rețeaua stradală. Multe pompe în paralel, fiecare controlate și pornind în funcție de necesarul de debit. De altfel și această pompă, ea poate fi utilizată în paralel cu o a doua pompă, ea având și opțiune de Wi-Fi. Se pot conecta două pompe pe instalație, una este master, a doua este slave. Principala pornește și în cazul în care ea nu poate furniza suficient debit, o comandă și pe a doua să pornească ele mergând în paralel, în funcție de necesitățile fiecăruia. Are aplicație disponibilă atât pe Android cât și pe iOS. Asta voiam să te întreb, că am văzut QR codurile de aici. Da.
cu care poți monitoriza parametrii pompei. În cazul în care pleci de acasă și, nu știu, ți-e frică să nu explodeze vreo țeavă în casă, o poți opri din aplicație, o poți porni în cazul în care ai uitat să o pornești, nu știu, nu o să cobori în beci, pornești pompa, apeși pe un buton, pompa pornește singură. Poți vedea și temperatura apei din instalație, după cum bine știi, tu cel puțin, marea majoritate a pompelor lucrează cu o temperatură maximă de 35 de grade. Da. Aceasta lucrează cu apă de până la 85 de grade, adică o poți folosi și în alte domenii, nu doar la furnizarea apei curente în casă. Poți să o folosești, nu știu, la un boiler, de exemplu. La noi nu este foarte comun, dar sunt alte țări, de exemplu, în care o pompă este conectată doar pentru boiler, să împingă apa din boiler sau să tragă apa din boiler. Automat, temperatura va fi una mare. Poate fi folosită pentru așa ceva. Este destul de intuitivă, are manual de utilizare foarte bine pus la punct, are protecție în cazul în care tensiunea la rețea este mult prea mare, pompa se va opri, în cazul în care este prea mică, din nou pompa se va opri, ea poate să funcționeze oricum la o tensiune destul de mică a rețelei, dacă țin bine minte 160 de volți, adică destul de jos. Așa. Are protecție anti-îngheț, care poate fi configurată din meniul pompei. Dacă apa din interiorul pompei ajunge la o valoare pe care tu o setezi din fabrică, vine la 3 grade, de exemplu, apa ajunge la o temperatură de 3 grade, pompa va porni și va circula apa în interiorul ei până când temperatura va urca la 30 de grade, de exemplu. Din nou, poți să o configurezi. Are și protecție în cazul lipsei de apă. Dacă rămânem fără sursă de apă pe țeava de aspirație, nu știu, a secat puțul sau furnizorul de apă curentă a închis apa, pompa va funcționa 3 minute, după care va intra în mod de avarie. Din nou, această funcție este configurabilă din setările pompei. Toate setările ei sunt disponibile în manualul de utilizare și vă recomandăm să-l citiți cu atenție, pentru că vă poate salva de foarte multe bătăi de cap. Ok, ca să terminăm cu prezentarea pompei, pe carcasa superioară regăsim panoul de comandă format din 2 ecrane și 4 butoane. Unul este pentru afișarea presiunii și unul este pentru afișarea temperaturii. Cele 4 butoane de comandă sunt 2 plus-minus cu care putem configura presiunea în sus sau în jos. Avem butonul de power și butonul cu care intrăm în meniu, în setări. Odată intrat în setări, butoanele de plus și minus ne ajută să răsfoim și să putem ajunge la secțiunea de care noi suntem interesați. Din nou, toate aceste meniuri sunt detaliate în manualul de utilizare. Vă rugăm să-l citiți cu atenție înainte de a folosi pompa. Ok. Ca să o pornim, nu trebuie decât să apăsăm pe butonul de power. Noi deja am apăsat, am pornit-o, este deja amorsată. Pompa este setată la o presiune de funcționare de 3 bari. Ok, acum avem 2,9 bari pe instalație. Dacă deschidem un robinet, pompa va porni și va ajunge la un debit foarte mic de apă, va ajunge la o presiune de 3 bari. Deschizând robinetul și mai mult, va menține acei 3 bari în instalație. Ok, îl pornim și pe al doilea. Avem tot 3 bari. Ok, mai puțin de câteva secunde. Al treilea avem tot 3 bari. După care închidem, se mențin 3 bari în instalație și toate acestea până când se ating parametrii maxim pe care pompa poate să-i furnizeze, până când motorul ajunge la turația maximă de 4000 de rotații pe minut. Repet, din nou, parametrii pompelor sunt furnizați la nivel 0, pe diametrul de evacuare al țevii. Dacă noi vom scoate această țeavă din calcul și dăm drumul la pompă, presiunea afișată va fi 0, pentru că ea evacuează debitul maxim pe țeava de refulare. Cu cât îngătuim pompa, cu atât presiunea va crește. Aici avem... Nu desface. Sunt 2 țevi de refulare. Pompa are o țeavă de aspirație în partea inferioară și are 2 țevi de refulare în funcție de necesarul pe care tu îl ai în instalație. Ca și poziționarea ei în instalație. Țeava actuală pe care o ai vine din partea superioară, o poți conecta aici. Dacă vine orizontal, o poți conecta în față. Acesta este doar un dop cu o garnitură. Se mută de pe o țeavă pe cealaltă.
Și ca și dimensiuni, da, vedem cu toții că este într-adevăr mică, este compactă și în momentul în care ai deschis-o, ai pornit-o mai devreme, nici zgomotul nu este la fel de mare ca al celor clasice. Nu, într-adevăr poate fi folosită și poate fi montată și în interiorul locuinței sub ghivetă, de exemplu, în dulap. Asta voiam să te întreb. Este o idee bună, mai ales pentru cei în situația în care nu au un cămin. Exact. Și atunci e și protejată de intemperii, eventualele inundații și tot așa. În plus, este tot timpul la îndemână. Exact. În încheiere, vă reamintim că EvoTools vă pune la dispoziție un număr de telefon gratuit 0800 008 008, la care ne puteți suna pentru orice fel de întrebare, pentru oferirea de garanție sau pentru reparații post-garanție. De luni până vineri, între orele 8 și 17:30. Dragilor, noi cam atât am avut să vă prezentăm astăzi. Îi mulțumim lui Andrei că a fost alături de noi și mulțumim și pentru sfaturi și pentru informații. Oricând. Iar cu voi ne revedem data viitoare la un nou episod din EvoCast. Dacă aveți întrebări, dacă aveți sugestii sau o nouă idee de podcast, puteți să ne scrieți mai jos în comentarii sau să ne sunați la numărul de telefon menționat mai devreme. Toate cele bune și pe data viitoare!